Hei, salutare băieți și fete și bine v-am găsit în un nou videoclip. Astăzi o să ne jucăm Roblox și o să filmăm Mega Easy Obby. Mă frate, așa. O să filmăm Mega Easy Obby. Am văzut că e destul de ușor. Acum să vedem și cât de bine ne descurcăm. Hai că easy dacă e. Pentru mine nu prea easy. Nu pot să trec de chestia. Avem acolo și skip stage, dar nu o să vreau să dau skip stage, o să vreau să facem normal. Bă, ce drept, nu e chiar așa de greu, dar na. Văd că e destul de lung. Nu cred că o să-l gătăm în videoclipul acesta, dar vedem. Crezi că se agață singur de ele. Mergem așa. Aici, pe asta nu. Și am un challenge, am înțeles. Am un challenge pentru voi. What the fuck? Trebuie să dați în 5 secunde like, subscribe și să aprindeți clopoțelul. Cine termină în 5 secunde să spună gata. Bun, hai să începem. 1, 2, 3, 4, 5. Bun, deci cine a reușit să scrie gata în comentarii și eu o să-i dau inimioară. Așa, hai să continuăm. Văd că s-ar pe niște pătraturi, plusuri, nu știu ce sunt astea. Aici sărim pe pătraturi. Am căzut. Bă, nu prea înțeleg de ce se numește... Am înțeles. Nu prea înțeleg de ce se numește Mega Easy Obby, pentru că toate chestiile astea sunt de la orice obby. Și unele sunt grele. Am căzut pe lângă. Îmi place măcar că te respawnează rapid. Aici, am înțeles. Aici ce trebuie să faci? Poți să ating astea? Se pare că da. Asta chiar că e mega easy. Da. Fix când am zis, după ce am căzut. Așa. Gata. Bun. Mergem pe chestia asta. Eu mă duc după asta. Așa. Pe unde mergi asta? Pe aici, nu? Da, pe aici. Nu prea știu ce sunt chestiile astea. Niște X-uri. Și nu cred că trebuie să ating chestia aia roșie. Aici din nou niște plusuri puse așa, dar... Ați văzut din cauza că am trișat. Așa. Din nou urcăm pe schela asta sau ce chestia asta. Mergem aici. Din nou urcăm. Aici nu prea trebuie să faci nimic, doar să nu cași pe chestia aia roșie. Aici nu cred că trebuie să ne atingem de pereți. Bă, ca să fiu sincer, chiar e cam easy obby-ul ăsta. Chiar dacă mor de câteva ori, pentru că nu ai cum să le treci pe toate așa din prima. Mi se pare că nici măcar l-am atins. Asta nici măcar nu trebuie să sare aici, pentru că poți treci printre. Așa. Bine. Am dat fix în colțul ăla. Bă, tot în colțurile se dau. Deci trebuie să nu atingem galbenul ăsta. Aici nu cred că... Am crezut că... Am vrut să zic că nu știu sigur dacă merge să sar pe o singură parte. Am crezut că trebuie să schimbăm.
Asta e destul de grea, chestia asta. Pentru că nu prea îți dai seama. Sărim aici, mergem, sărim printre chestia asta. Așa. Deci aici nu trebuie să sărim pe chestia asta. Verde. Nu știu de ce, dar parcă mi se pare ciudat cum se mișcă. Dar nu știu de ce. Chiar dacă nu se mișcă ciudat, mie așa mi se pare. Așa. Uite-te și tu. Mamă, îmi vine să sughit. Hai, frate. Bă. Hai că văd că nu trec la asta. După cum v-am zis... Bă, de ce nu pot să trec? Stați puțin, mă trec. Gata. Bun, deci după cum v-am zis, episoadele o să fie de 10-12 minute. Între 10 și 12 minute. Asta de Roblox, de Brawl Stars, de stand-off, nu știu sigur, pentru că depinde cât de lung e un match. Și, eu mai mult o să filmez mai multe meciuri de stand-off și spun mai mult meciurile alea în care câștig, pentru că nu cred că vreți să vedeți meciuri în care pierd. Da, dacă fac așa, nu merge. Am înțeles. Bun. Și trebuie să... Nici măcar n-am atins chestia aia. Bă, din nou, asta e destul de easy pentru că sunt foarte mari chestiile alea. Aici aș trebuie să sărim așa. Bă, astea mi se par destul de grele. Unde trebuie să sărim așa, pentru că trebuie să sar la perfecție. Hai, mă. Dar vedeți, deja avem 8 minute. Dar nu înțeleg ce cu gemurile alea din stânga. Eu cred că ăsta se numește super mega easy obi, pentru că poți folosi skip stage mereu. Nu știu sigur. Sau nu cred, nu știu sigur dacă... Sau ba nu, uite că scrie acolo în stânga skip remaining 1. Adică am înțeles aici, trebuie să mă duc pe lângă. What? Mi-am văzut că are uneori și buguri, adică eu sar pe chestia asta și mă moară. Uitați, vedeți? Asta mă enervează. Și scrie... Hai, mă! Scrieți-mi acolo în comentarii... Nu. Dacă... Nu, uitați-vă și voi. Sar în mijloc la chestia asta și mă... Nu mai pot. Așa. Bun, deci scrieți-mi în comentarii ce ați mai vrea să mai joc. Hobby, Tycoon. Scrieți acolo, pentru că, să joc doar hobby-uri cred că este plictisitor. Să mai dăm și noi pe acolo un Tycoon sau ceva în genul. Am găsit și eu un Tycoon destul de fain, doar că durează foarte mult să-l faci pe tot. Nu știu, poate o să îl începem și o să-l terminăm în 2 episoade, nu știu, văd. Dacă doriți și voi. Se numește Home, nu mai știu ce, Tycoon. Home Tycoon. Îți faci o casă, ai tot așa un sat, să zic așa, dar
Adică sunt foarte mulți playeri și tu trebuie să-ți faci o casă și casa ta e foarte mare și... No. Știți cum sunt iconurile și trebuie să completezi foarte multe chestii și asta e cam greu. Sărim pe tuburile astea. Iarăși mergem pe de-asta. Am înțeles. Am murit. Iarăși am căzut în void. Și m-am gândit să fac o serie de Minecraft care să se numească Brawlerul, doamne. Care să se numească Minerul Suprem. Scrieți acolo în comentarii dacă vreți să se numească Minerul Suprem sau dacă ați vrea o serie de Minecraft. Știți că eu am mai avut în trecut o serie de Minecraft. Bine, am ținut doar un episod pentru că mi-apăreau începea să-mi apară din ce în ce mai multe reclame. Doar că acum când o să filmez o să-mi opresc internetul, Wi-Fi-ul, ca să nu mai apar reclame. Și dacă doriți să filmez o serie, să zic așa, de Minecraft, eu o să filmez, pentru că îmi place destul de mult să joc Minecraft. Am înțeles. Da. Deci, cam atât a fost cu acest videoclip. Nu uitați dați un like. Nu uitați dați un like, un share și un subscribe. Noi o să ne oprim aici. Poate o să mai continuăm acest hobby și în videoclipurile următoare. Pentru că, vedeți voi, este destul de greu chiar dacă scrie easy acolo și foarte lung. Dacă vreți să ne mai jucăm, nu uitați dați un like, un share și un subscribe. Eu am fost Emanuel Ro și ne vedem data viitoare. Pa, pa!